Înregistrarea făcută de rude în timpul botezului arată că preotul a ținut bebelușul cu fața în sus și l-a scufundat de 3 ori în apă. Nu toți preoții practică acest tip de ritual. Sunt unii care pur și simplu dau apă pe creștet, nu îl bagă cu totul, cu nas, cu gură. Reprezentanții protopopiatului Sucevei susțin că botezul se realizează prin scufundare și numai în cazuri excepționale, doar prin stropirea cu apă. Dacă copilul este bolnav, dacă e născut prematur și are alte probleme, afecțiuni, în momentul acela, sigur că adaptăm să sun copiii la incubator, sigur că îi botezăm prin stropire pentru că e singura variantă, dar botezul în sine, asta este practica botezului, prin întreita afundare în apă. Bebelușul era fragil pentru că se născuse prematur, iar la botez avea numai 6 săptămâni. Reprezentanții protopopiatului spun că preotul a fost informat de către familie înainte de începerea slujbei că acel bebeluș este născut prematur. Imediat după ce a fost cufundat în cristelniță, copilul a început să se simtă rău. Rudele, printre care se aflau și oameni cu pregătire medicală, și-au dat seama că bebelușul este în pericol și i-au acordat primul ajutor, povestește tatăl. Au venit la copil și l-au pus cu fața în jos, l-au bătut pe spate. Mama mea, sincer vă spun, a apelat la 112. Eu am observat că buzele ușor s-au îmbinețit. Medicii l-au resuscitat chiar în biserică pe copil pentru că intrase în stop cardiorespirator. La spital a mai rezistat doar câteva ore, apoi s-a stins. Medicii susțin că avea 110 ml de lichid în plămâni. Considerați că e vinovat părintele pentru ce s-a întâmplat? Da, bineînțeles. Dar altcineva, cine ar putea avea vina asta? Vreți să-l dați în judecată? Mi se pare normal. Autopsia, cea care va arăta exact cauza decesului, va fi făcută mâine când vor ajunge la Suceava 2 medici legiști din București.